Bună seara! Domnule Sima, cum vedeți acest scandal Panama Papers? Cum îl citiți dumneavoastră? Păi, cum să-l citesc? Cineva din interior a pus mâna pe niște documente și le-a dezvăluit. Le-a dat liber la presă și înțeleg că sunt terabytes de informație și acum foarte mulți jurnaliști, între care Rise Project de la noi, studiază ce e în acele documente. Nu cred că e nimic aranjat, nimic organizat, nu se întâmplă nimic. Între cele 11,5 milioane de documente care au ajuns la Süddeutsche Zeitung și, bineînțeles, o bună parte au ajuns la colegii de la Rise Project în România, putem să avem surprize legate de români? S-a vorbit despre 100 de persoane din România care ar fi în aceste hârtii. Deci Mossack Fonseca este un cabinet de avocatură foarte cunoscut care deschide firme offshore nu numai în Panama, oriunde în lume, în Cipru, în Malta, în Luxemburg, în British Virgin Island, în Jersey, în Guernsey și așa mai departe. Deci, evident, există foarte multe firme offshore care își desfășoară activitatea în România. Dacă vreți să știți, toate activele lui Dimofte și Popoviciu de la Băneasa, KFC, Pizza Hut, hotelul Howard Johnson, acum am înțeles că i-au schimbat numele, sunt firma Tatica Limited, care este un offshore cipriot, care a fost client și la mine. Și mai sunt și alte offshore-uri. Vreau să vă spun că în România băncile românești sunt cele mai permisive. Ele deschid conturi bancare la orice fel de firmă offshore. Iar o firmă offshore se poate face simplu cu 2000 de euro fără să te deplasezi nicăieri, sau dacă vrei lucruri mai complicate, atunci ajungi să-l plătești pe Mossack Fonseca. Sau alți avocați, alte trustee-uri și așa mai departe. Se pune la nivel mondial în momentul ăsta o discuție privitoare, sau la nivel european, o discuție privitoare la legitimitate, la moralitate și la existența offshore-urilor pentru companiile care operează pe teritoriul Europei? Deci haideți să vă spun, să ai un offshore și să vii cu el în Europa să investești și să faci astfel încât la sfârșit să nu plătești impozit pe dividende, este perfect legal. Dacă ești informat și ai avocați care te-au sfătuit bine, îți faci un offshore. Vreau să vă spun, între România și Elveția, dar nu numai Elveția, v-am luat un exemplu, nu există tratatul de dublă impunere. În Elveția există lege că dacă cumperi și vinzi acțiuni după un an de zile și nu ești profesionist, adică nu cumperi și vinzi acțiuni în fiecare zi, cumperi acțiunea o firmă, le vinzi după un an de zile, nu plătești impozit deloc. În România nu plătești impozit pentru că urmează să-l plătești în Elveția, iar în Elveția nu plătești deloc pentru că așa e legea. Și astfel ajungi să investești în România fără să plătești nimic pe dividende sau fără să plătești nimic dacă îți vinzi acțiunile cu un super profit. De chestia asta au beneficiat și s-au folosit foarte mulți afaceriști români. Și eu am avut un offshore în British Virgin Island, conturile lui le-am declarat la BNR încă în 2003. Ce pot să vă spun? Offshore-ul respectiv intermedia tranzacții până CMC Goldman Sachs pe piețele occidentale, deci oricum n-a făcut afaceri în România, dar a avut conturi și în România, și la ABN AMRO, și la ING, și la Veneto Banca. Mult mai ușor am deschis un cont în România decât în Statele Unite sau la Londra sau în Elveția. Care este avantajul direct? Ca să vă spun până la capăt. Problema, dacă vrei să afli ce... Vă rog. Mai e un mare avantaj al acestor offshore. Făcând bani într-un offshore, deci având un offshore în Panama, cu conturi în Jersey, la Londra, România și așa mai departe, și făcând afaceri cu statul, e foarte ușor să plătești păgile. Nu mai ai nevoie să te duci ca Irina Socol să primești facturi de la țiganii din Sintești, să te mai ia și DNA-ul că ai avut bani la pungă de la țiganii din Sintești. Ci plătești direct frumos pe bancă de pe offshore-ul tău, pentru că nimeni nu te întreabă ce faci cu banii de pe offshore,
nu trebuie să aduci nicio dovadă de ce au intrat, de ce pleacă și așa mai departe. Și atunci poți să plătești pe Xulescu pe care îl mituiești, foarte simplu, prin bancă, pe un cont cifrat al lui Xulescu. Dacă într-adevăr DNA-ul și justiția română doresc să facă ceva, pe atunci îl iau pe domnul Țiriac, văd unde are conturile fundația domniei sale din Panama. E foarte ușor asta, pentru că dacă scrii la el, un procuror scrie la elvețieni, elvețienii blochează conturile și îți dau toate transferurile care s-au făcut acolo. Pentru simpla suspiciune, nici măcar nu trebuie să aduci dovezi. Dar... Bun, după care, când ai văzut tot ce s-a întâmplat până aceste conturi, vei vedea și bani care pleacă pe anumite conturi cifrate. Ajungi la conturile cifrate, vezi ale cui sunt și începi să spui întrebări. Și așa afli că s-au făcut și alte lucruri cu aceste offshore-uri. Pentru că altfel să faci offshore și să investești într-o țară din Uniunea Europeană e perfect legal, ba chiar există țări cum ar fi Malta, Cipru sau Luxemburg, care sunt membre ale Uniunii Europene și care sunt cu statut de paradis fiscal. Domnule Sima, știți politicieni, a stat de vorbă, dumneavoastră a stat de vorbă de-a lungul timpului cu foarte mulți politicieni, oameni de afaceri din România, avocați celebri. Știți persoane care au apelat la Panama sau la alte paradisuri fiscale dintre politicieni sau oameni primari, oameni în funcții publice? Evident. Am și scris în cartea mea. Luați cartea și citiți-o și veți afla foarte multe lucruri. Ba mai mult, avocatul meu s-a prezentat la DNA încă din 2013 și le-a oferit întreaga arhivă a lui VBS Holding, care nu e atât de importantă prin faptul că anumiți oameni au investit din offshore-uri bani și eu i-am jucat în bursă și pentru că să știți un lucru, tot ce am primit eu am dat înapoi exact pe contul de unde mi-a venit. Dar acele conturi pot fi cercetate și au ocazia să afle conturi în străinătate ale foarte multor politicieni. Dacă se dorește, eu am oferit-o, dacă DNA-ul vine aici, eu dau cu dragă inima, așa cum am spus. Primul răspuns oficial a fost să depun la registratură. E cam greu, că sunt cam 2 dube de documente. Nu, aici intervin puțin, că noi, ziarul Ziua News, aici am publicat documentele, corespondența domnului Sima cu procurorii de la Parchetul General și, într-adevăr, stupoare nu s-au... Nu știu de unde ați luat-o, că de la mine n-ați luat-o, dar e adevărată. Ce ați publicat e adevărat. Da. Nu vreau să certifică ce spuneți dumneavoastră. Chiar a existat o dorință a domnului Sima de a preda întreaga arhivă procurorilor ca să cerceteze. Și nu numai că nu s-au arătat foarte interesați, în prima etapă au zis avocatului că ar fi puțin interesat să aibă o întâlnire, după care au spus ceva fabulos, că domnul Sima, dacă e interesat, să depună la arhivă documentația și o să vadă cine o să se ocupe de... Și într-adevăr, după ce domnul Sima ne-a confirmat că acelea sunt documentele, că intrase în posesia lor, l-am întrebat și noi cam care ar fi cantitatea asta de documente. Și exact ăsta a fost răspunsul, cel puțin 2 dube. De hard discuri. Deci eu am toate înregistrările de la mine din birou, și audio, și toate convorbiri, corespondență, mail-uri, conturi în afară, transferuri de bani din 97 și până acum. Deci domnul Sima ar fi putut să facă un Panama Papers, era să zic, Doamne, un Panama Papers românesc încă din 2013. Deci nu trebuie să așteptăm să vedem nume ca Ion Țiriac. Apropo, cu 2 ore a apărut și Elan Schwarzenberg. Deci e foarte simplu ca procurorii noștri să fi investigat o întreagă arhivă de genul acesta, da, mai ales cu firme offshore, cu plăți. Domnule Sima, dintre politicienii pe care i-ați cunoscut, ne puteți da câteva nume dintre cei care au apelat la offshore și care apar în această Sima Papers, nu Panama Papers? Păi i-am descris în carte, nu i-am avut clienți de toate felurile. Deci nu e nicio problemă. Sunt politicieni, oameni de afaceri, consilieri prezidențiali și așa mai departe.
Dintre cei care mai sunt acum importanți, influenți în zona politică? Păi nu mai sunt, că vreo 90% din persoanele alea au fost arestate de către DNA, au trecut în beciul domnesc. Dar sunt și care n-au trecut încă. Da, sunt și care n-au trecut, sunt și care cred că sunt nevinovați. Adică faptul că i-am gestionat lui Predoiu 100.000 și că a câștigat în bursă, nu cred că e nicio problemă. Adică i-a trimis legal, i-a retras, a câștigat, bănuiesc că și-a plătit și impozitele, ce... Dar politicieni care să primească bani din comisioane pe contracte publice. Dumneavoastră n-ați înțeles, deci în arhiva aia important nu e ce bani mi-au dat mie X și Y, ci ce bani au dat. Minuscule. Deci față de ce învârteau ei, sunt sume minuscule. Ne spuneți niște nume? Am și un proces cu celebrul Bogdan Chiriac, care a primit la mine la BSI 1 milion și ceva de la Ericsson și i-a dat la politicieni. Și procesul a și câștigat, au fost și martori, o parte din bani și-a păstrat și i-a trimis nevestei, frumos civilizat din Elveția în România. Judecătorul nici n-a vrut să ancheteze pentru că a zis că nu e Micaela Chiriac acolo pe documentul care eu l-am depus, ci scrie Micaela și cu asta basta. Ce vreți să vă spun? Dacă cineva dorește, poate să ancheteze. Deci am depus documente inclusiv în instanță. Scandalul Ericsson e arhicunoscut. Mai există chestii de la norvegieni. Tot bani primiți. Foarte mulți ziariști au fost cărători de valize de la multinaționale la politicieni. Ne puteți da niște nume dintre aceștia? Păi v-am dat un nume. Deci Bogdan, care mă și judecă m-a acuzat că îl calomniez. După interviu dat în Islanda. Deci... Un alt jurnalist care a purtat, sau o altă persoană care a purtat bani dinspre corporații multinaționale spre politicieni români? Deci eu am scris tot ce vreți în carte, citiți cartea, citiți din ea, e cu nume, prenume, doar numele femeilor sunt schimbate de respect pentru doamne, în rest toate numele sunt cu nume și prenume. V-au mai căutat foștii... Pe care le-am deschis în Elveția, perfect legal, pentru oameni din România, politicieni din România și așa mai departe. Dar oameni de afaceri, am povestit și cum s-a făcut sau se făceau afacerile în IT, cum bănci românești ca Raiffeisen finanțau șpăgile, am scris tot. Ce vreți să vă spun mai mult? Dacă vreți, citiți cartea, e cel mai simplu. O citim și cartea, dar spuneți-ne și în direct acum pentru a incita pe oameni să citească cartea. Pe mine ați reușit deja, așa că o să caut cartea. Cred că nu se mai poate, pentru că s-a terminat cartea și mai am eu, cred că vreo 500 de exemplare și astea sunt toate. Restul 2000 s-au epuizat. Păi și așa nu o să mai afle nimeni nimic. Păi dar trebuie reeditată. Dacă deja e de actualitate subiectul cărții, a fost atunci, trebuie reeditat atunci. În momentul ăsta, după Panama Papers. De data asta nu voi mai face greșeala să apelez la edituri românești, că oricum n-am luat niciun ban din cele 1000 vândute, doar ce am vândut eu de capul meu, pe Facebook și așa mai departe, și o să o reeditez, scriu acum volumul 2 care conține mult mai mult decât volumul 1 și mult mai multe dovezi și mult mai multe povești, unde există inclusiv perioada occidentală și implicații cu personalități din Occident, nu numai din România. Români aflați în diasporă sau alte personalități? Nu, străini. Dar între corporații... Am văzut că discutați de Black Cube. Uitați-vă și căutați un nume, Shaim Efrima. Și o să vedeți ce descoperiți. Vedeți terenuri și așa mai departe. A încercat să devină și cetățean român, că m-a rugat pe mine să îi aranjez să devină cetățean român. Dar Black Cube a acționat în România cu mult timp în urmă? Aveți informații? A avut clienți? N-am niciun fel de informații, habar n-am, dar sunt convins că nu e. E un fost șef de la Mossad care și-a făcut o firmă și acum face bani. Și cine îl plătește acționează. Nu acționează contra țării sale, adică a statului Israel, în rest încearcă să facă orice ca să câștige bani.
Ați urmărit cazul din România cu acțiunea Black Cube și arestarea celor 2 angajați? Am urmărit. Care e opinia dumneavoastră despre acest caz? Păi n-am opinie că nu sunt nici la SIE, întrebați-l pe Ungureanu, pe Coldea, întrebați pe Predoiu de la SIE și așa mai departe. Pe mine mă întrebați, credeți că eu de aici, de munți, din Elveția, știu ce se întâmplă în România? Nu. Dar urmăriți ce se întâmplă în România. Sunt la curent tot ce se întâmplă. Haideți, domnul Sima, că nu ne vindeți nimic. Uitați, de 10 minute tot... Și ce? Spuneți-le și nouă, cum vedeți România de acolo? Adică dumneavoastră, dacă citeați toate postările mele, inclusiv asta de azi, cum se făceau lucrurile cu... Am citit-o cu Țiriac. Dația lui Țiriac, așa vă spun... Haideți să dăm declarațiile domnului Țiriac de aseară și să le analizăm cu dumneavoastră. Apropo de postarea dumneavoastră. Roxana, hai să difuzăm acele. Dar, domnule Sima, credeți că după această acțiune Panama Papers, românii vor afla lucruri interesante legate de acțiunile prin offshore ale unor politicieni din ultimii 26 de ani? Da, astea nu sunt lucruri interesante decât ca să faci un pic de circ la televizor și așa mai departe. Cine trebuie să intereseze este DNA-ul, care trebuie să pună mâna frumos pe pix, să facă cereri oficiale în Elveția, în Cipru, dacă îi spune pe unde să facă, dacă nu știe, nu cred că nu știe, știe foarte bine, și să ceară conturile pe care acele firme offshore le dețin. După ce află conturile, cere operațiile. Și când vede transferurile intrat-ieșit, se va prinde enorm de multe lucruri. Dar asta trebuie să o facă justiția, nu noi la televizor. Da. Și eu dacă vă spun că Xulescu că Alexandra Gătești are cont la banca de la Svițera italiană, nu e nimic ilegal. Alexandra Gătești probabil nu, dacă nu era consilier prezidențial când a încasat bani. Dar pentru anumiți politicieni care ocupa funcții publice, de ministru, de șef de companii naționale, de primari, de lideri de partid în anumite momente, poate fi interesant să vedem dacă au încasat bani în momentul... Vadă acele conturi și că restul dovezilor. Că eu nu am cum să vă spun și să dovedesc, că dacă încep să vorbesc acum pe doar ce am auzit sau doar ce am o înregistrare sau două, iar mă trezesc cu 200 de procese de calomnie și o să muncesc până la sfârșitul existenței să mă apăr. E adevărat că le câștig, dar costă procesele astea. Una la mână. 2 la mână, trebuie justiția să ducă și să ia cont cu cont. Cere frumos, chiar dacă contul ăla e închis, banca îți dă toată istoria acelui cont. Dacă justiția română n-a vrut să verifice 60.000 de dolari plecați de la BSI din Chiasso pe contul soției lui Chiriac, extras pe care l-am adus cu ștampilă de la bancă, păi atunci ce credeți că o să verifice? Plus că foarte multe sunt prescrise și oamenii nu au nicio problemă, că în curând, în 5 ani de zile, nu o să mai fie nimic de investigat, pentru că putem afla orice, dar lucrurile s-au prescris. Credeți că este vreun miliardar român, milionar român care să nu apeleze să nu fie apelat la offshore-uri? Ați vorbit de... Nu. Toți au apelat la offshore. Evident. Dacă vă spun că e mai ușor să deschizi un cont în România la un offshore decât în Elveția. În Elveția trebuie să dovedești că ai activitate, că ai bani, să spui cine este beneficiarul economic final. În România vii cu un offshore, deschizi frumos contul la offshore, aduci 3 hârtii de la directorii din British Virgin Island, Panama sau de unde l-ai făcut și ai deschis cont, după care cineva are semnătură și cu asta basta. Și nici măcar nu știi cine e în spatele lui. Vedeți, o țară care e paradis fiscal tip Elveția își cere beneficiarul economic final al fondurilor care sunt depuse pe cont. Considerați că ar trebui să fie mai puțin permisivă legislația bancară cu privire la deschiderea de firme? Eu consider că ar trebui, dacă eram băieți deștepți, puneam taxă zero pe dividende și veneau banii în țară, nu plecau banii din țară. Păi în anul ăsta e 5%, anul viitor e 0. Făceam ce au făcut și maltezii, și ciprioții, și luxemburghezii și așa mai departe. Credeți că e o soluție asta? E o soluție, dar la noi corupția e atât de mare și e peste tot încât
Nu mai există niciun loc unde să nu fie corupție, indiferent că e bancă, spital, învățământ, politică, nimic. Și atunci, până când nu vine cineva, nu știu, un despot luminat să curețe țara bun, răi, la grămadă, nu avem nicio șansă. Cum vedeți guvernul? La afacerea Microsoft s-au dat pedepse de 1 an, 2, 3. Care-i problema? Asta... Știți ce bani s-au învârtit acolo? Vă spun eu ce bani s-au învârtit acolo. Și pedepsele nu sunt ridicole proporțional cu banii care s-au învârtit? Și mai ales sunt foarte puțini care au... Dar finanțatorul șef Marinel Burduja de la Raiffeisen, care finanța și OmniLogic, și Iveco, și Hewlett Packard și toate șpăgile din IT, s-a retras frumos și a făcut bancă cu Umbrărescu și pe băiatul lui l-a pus în față, mâine, poimine, să-l vedeți în politică, când era la Institutul Kennedy la Harvard, să prezenta ca viitorul președinte al României. Acum și-a făcut și partid și uite așa, copiii lor vor prelua ce au învățat de la părinți. Câți dintre cei care au fost influenți pe vremea regimului Ceaușescu mai sunt în momentul ăsta influenți în România? Foarte mult. Păi numai Popoviciu și Radu Dimofte sunt super influenți. Vă spun eu, în 1995 au plecat de la Lombardier din Geneva 400 de milioane de franci la sucursala băncii Columna din Zurich, deschisă cu o săptămână înainte. După ce au fost retrași cei 400 de milioane de franci, sucursala băncii Columna din Zurich s-a închis. Dar Banca Columna s-a prăbușit. După aia s-a prăbușit. Nu au mai fost nevoie de ea sau au golit-o. După ce au luat acei bani care oricum fuseseră furați în 27 decembrie 89, când au curățat conturile la toate firmele de comerț exterior, că nu erau banii lui Ceaușescu. Dar am descris povestea asta în carte cu lux de amănunte, n-aveți decât să o citiți. O citim, gata, ne-ați incitat să o citim, dar haideți să continuăm. Spuneți-mi, dintre politicienii actuali, care conduc partide politice, care se află în guvern sau în fruntea unor mari orașe, sunt oameni care au lucrat sau care aveți cunoștință că au primit comisioane prin offshore-uri? Da, cred că marea majoritate dețin offshore. Sau dacă nu le dețin, le controlează, că nu e obligatoriu să-l deții. Poți să-ți pui verișoara la treia sau poți să pui pe oricine de pe stradă să deschidă un offshore. Important e cine are drept de semnătură. V-am mai explicat, la un offshore important e cine e beneficiarul final al fondului. Păi gândiți-vă, Patriciu când a vândut Rompetrol, el n-a vândut acțiunile la Rompetrol de pe bursă să beneficieze și amărâtul ăla de român care era acționar acolo să câștige. Nu. El a vândut societatea offshore care deținea 100% din acțiunile unei societăți olandeze, care societatea olandeză la rândul ei deținea 80-70 ceva la sută în Rompetrol. Și în acest fel... La statul român niciun leu. Dar în momentul ăsta... Ce a luat de la statul kazak, scrie tot în carte, a dat și parandără. Mai mult de 2/3 de bani în casa. Dar spuneți-mi dacă în momentul ăsta în România există multinaționale, a apărut informația în ultimele zile în presă că majoritatea multinaționale operează prin firme offshore. Și în ce mod? Legal. Există Microsoft Cayman și Apple Cayman. Dacă sunteți ziarist și luați bilanțul lui Microsoft și al lui Apple, o să vedeți că există pe bilanțul consolidat, care e public la bursă la New York, o să vedeți că există, scuzați-mă, Microsoft Cayman sau Apple Cayman, care sunt entități ce aparțin companiei mamă Microsoft sau Apple și care operează offshore. De ce? Pentru că statul american, cum ar fi trebuit să facă și statul român, zice, bă băieți, dacă voi faceți bani în China
și nu vreți să-i mai investiți după aia în altă parte, oricum îi folosiți pentru firma mamă. Ne spuneți care e profitul pe offshore, vă credem pe cuvânt și plimbați pe acolo. Dacă însă se transferă bani ilegal din vânzările americane în offshore, atunci oamenii au de suferit. Atâta timp o persoană fizică, de exemplu americană, e luată imediat de IRS dacă își deschide un offshore. Dar dacă e o companie, o multinațională, ea poate să-și deschidă offshore și legal. Găsiți un documentar excepțional cu cele 400 de firme deschise de cel mai mare concern petrolier francez, Total Petrofina, în Bermude. 400 de companii are acolo. Dar acest Serghei Roldughin, omul despre care s-a vorbit, acest violonist talentat cu active de 2 miliarde de euro, cum poate fi, ce putem înțelege noi din această acțiune? Poate fi acțiunea Panama Papers un răspuns la acțiunea Wikileaks Snowden? Nu, cred că e același lucru. Snowden efectiv a fost un om care a vrut să dezvăluie pentru că nu a putut să mai suporte să înregistreze o droaie de lucruri care erau ilegale și s-a dus și a trădat și asta e. Iar dincolo... Nu e același lucru, domnul Sima, pentru că Snowden, într-adevăr, era privit ca un insider și s-a dus și a făcut o dezvăluire, a pus pe un site documentele spre descărcare și fiecare putea să-și facă investigația. De data asta au contribuit 127 de jurnaliști de investigație, un concern de presă, o organizație care îi reunește pe acești 127 de jurnaliști, între care și în România Rise Project și, mă rog, iar ceea ce este cel mai important este, și aici vreau să vă întreb, s-a speculat că această organizație a acționat la o comandă politică puternică care dorea tocmai să transparentizeze foarte mult conturile offshore, nu neapărat că se urmărea partea unde anume sunt scutite de taxe și impozite, ca e firesc, fiecare regiune își face politica proprie, dar sub umbrela asta și a terorismului, că trebuie să aflăm pe unde se duc rețelele, folosesc banii și tot, s-a speculat foarte mult că... Ce are terorismul cu offshore-urile? Nu înțeleg. Pe unde se scurg bani, inclusiv către acțiuni teroriste, dar... Păi ce credeți că teroriștii umblă cu transferuri bancare și au cum plătesc? Dar cu ce umblă? Cu valiza? Fiți atent că de-aia vreau să vă întreb dacă... Păi vă spun că umblă cu valiza și vă dau un exemplu. Cu valiza cu bombe, dar... Nu umblă și cu valizele cu bani, pentru că dacă luați statistica de la Banca Centrală Europeană, o să vedeți că s-au tipărit până acum 300 de miliarde de bancnote de 500 de franci și din astea 300 de miliarde, 210 nu mai există. 210 miliarde de bancnote de 500 de franci? 210 miliarde în bancnote. În bancnote 500 de franci. Da. Cea mai mare afacere, dacă nu știți, în Franța, se dă 20% ca să faci jos de o bancnotă de 500 de franci. Ne întoarcem... 20%, 20 de franci în plus. Da. Adică la 500 de euro dai 520 să-ți dea cineva o bancnotă. Ne întoarcem după o scurtă pauză publicitară la dumneavoastră. Domnul Sima este în direct cu noi. Rămânem imediat după pauza publicitară. Ne întoarcem cu alte lucruri interesante legate de România. Un magazin online are multe avantaje. Este deschis non-stop, are prețuri imbatabile, cea mai mare diversitate și livrează direct acasă. Mă întreb însă un lucru. 20 de milioane de români poartă toți mărimea S, M sau L. Și cum este când M uneori nu este chiar M? Sau dacă vreau să returnez ceva, atunci de la cine primesc banii? Și pe cine pot să întreb online dacă nu știu ce-mi trebuie, dar știu că vreau ceva? Chiar ar fi bun așa un magazin online și offline. Dar așa ceva nu există, nu? Ba da, Hervis îmbină acum magazinele online cu cele staționare. Hervis Sports, Store Online Mobile.
Mașină de spălat rufe cu 45 de lei pe lună? Wow! În magazinele Flanco și pe flanco.ro găsești mașina de spălat rufe Indesit Slim clasa A+, 6 kg cu 899,99 lei preț la schimb sau 45 de lei pe lună în 20 de rate fără dobândă prin credit STLM. Indesit. We work, you play. Flanco. Și ea mai zine, Sandule. Deci în anul 2000 nu o să mai avem televizoare. O să fie ca un tablou de ăsta fin, colorat. Dar are cum, domne. Și telefonul cum o să fie, Sandule? Telefonul? Uite, o să avem câte unul de la fiecare la purtător. Ring! Sandule, mai ești cu noi? Nu cred. Și de băut? Ce o să bem? Săniuța! Totdeauna! Săniuța, tărie să te inspire. Salut! Eu sunt Bob, un bob de soia și am venit să-ți induc o stare de bine din partea Inedit. În postul Paștelui ți-am pregătit multă relaxare. Intră în promoție și poți câștiga zilnic 300 de lei, săptămânal 1000 de lei sau marele premiu, o vacanță de 10.000 de lei. Inedit. Bunătăți din soia. Știi ce înseamnă Cristian Tour? Vacanțele a peste 1 milion de turiști și vreo 6 milioane de băi în mare! Săptămână fabuloasă la Cristian Tour. Doar azi ai oferta, plătești pentru 1 și mergeți 2 în vacanță la o mulțime de pachete selecționate. Rezerva acum, sună la 0219 sau intră pe cristiantour.ro. Detalii pe bani pentru ce vrei tu. Musteau în aer să stai și să tot stai. Și asta a fost totul în acea zi de mai. Și asta a fost totul în acea zi de mai. Știam ce-i rău și bine în lumea de afară. Vorbeam de poluare, ce bine e la țară. Că banii nu contează, dar e grozav să-i ai. Și toate au fost grozave în acea zi de mai. Și toate au fost grozave în acea zi de mai.